Salutare dragilor și bine v-am găsit la un nou episod și ultimul din anul ăsta. Iată că am ajuns la final de an, facem o mică pauză și de la anul ne auzim cu forțe proaspete, cu materiale noi, cu idei noi. Aho, căpii și pras, nicăi și pocnii, Mi-am propus să nu fac foarte mult yapping astăzi, în episodul de astăzi cel puțin, să fie tot așa mai ață, să curgă mai repede și, bineînțeles, niște statistici de final de sezon, asta după ce am avut săptămâna trecută acel tier list unde i-am clasat pe piloți și pe echipe așa după capul meu, după ce știu eu, după părerile mele. Acum să vedem și niște facts. Și anume începem cu teammate points head-to-head. Avem aici un tabel cu piloții și cum au performat ei comparativ cu celălalt coechipier. Începem cu McLaren, bineînțeles că ei au câștigat. Îl avem pe Norris, care a punctat 51% din punctele echipei, și pe Piastri, care a punctat 49%. Aici e relativ egal, piloții de la McLaren au punctat aproape la fel, doar s-a schimbat așa din când în când cine conduce la acea diferență foarte mică. Mai departe îi avem pe cei doi piloți de la Mercedes, Russell și Antonelli. Vedem din această poză că Russell a punctat 68% din punctele Mercedes. Nu părea chiar așa, sincer mi s-a părut că sezonul ăsta poate a fost mai echilibrat așa. Acum că văd că Antonelli a punctat doar 32%, pe circuit n-am observat neapărat chestia asta. Mai departe îi avem pe cei de la Red Bull, Verstappen și Tsunoda. Iată că Verstappen l-a dominat pe Tsunoda sezonul ăsta, un amețitor 93% pentru Max Verstappen. L-am văzut pe Yuki chinuindu-se, mai spre finalul sezonului parcă au mers lucrurile mai bine și a reușit să mai puncteze și el. Da, per total, da. Mergem mai departe la echipa Ferrari, unde și aici avem un procent foarte mare în favoarea lui Leclerc, 61% contra 39% procentul lui Hamilton. Am văzut, am discutat, nu vreau să mai răsucesc cuțitul în rană. Hamilton a avut un sezon destul de slab, acomodarea nu a fost chiar cum și-o imagina el. La Williams, din nou, lucrurile stau aproape echilibrat. Alex Albon are 53% din punctele adunate în acest sezon, în timp ce Sainz are 47%. Mă așteptam să fie o diferență mai mare în favoarea lui Albon, dar Sainz s-a obișnuit repede și a făcut treabă foarte rapid pentru Williams. La Racing Bulls, Hadjar, Lawson, din nou Hadjar s-a impus în fața lui Lawson, nu la o diferență foarte mare într-adevăr. La Aston Martin, bineînțeles, Alonso l-a cam dominat pe Stroll. Stroll a reușit și să adună câteva puncte. Avem un 63% contra un 37%. Haas, Berman versus Ocon. Iată că Berman reușește să câștige în fața lui Ocon în acest head-to-head, lucru care arată cât de bun e Berman și cât de slab e Ocon în ultima vreme. La stake avem un procent de 73% pentru Hülkenberg și 27% pentru Bortoleto. Era cumva de așteptat, Hülkenberg este un pilot cu o experiență foarte mare, Gabi este un rookie, deși l-am văzut și pe Gabi punctând cel podium pe care Hülkenberg l-a avut, cred că a cântărit foarte mult în punctajul echipei. Și ultima echipă avem Gasly și Colapinto la Alpine. Iată că sezonul acesta Gasly l-a dominat absolut pe Colapinto. E un procentaj de 100% pentru Gasly și 0% pentru Franco Colapinto. Un sezon destul de slab pentru Franco. Gasly totuși a reușit să facă ceva cu acel monopost alpin, deși în limitele performanțelor și per total cu o performanță slabă. Iată că experiența lui Pierre se vede și da, cumva a salvat situația. Hai să vorbim și despre salariile piloților din 2025. Începem cu piloții de la McLaren, unde salariul a fost unul egal, împărțit la cei doi, 20 de milioane de dolari pentru fiecare dintre piloții McLaren. La Red Bull Racing este o diferență de la cer la pământ, Max Verstappen cu un salariu de 65 de milioane de dolari, în timp ce Yuki Tsunoda a primit doar 2 milioane.
Lewis Hamilton și Charles Leclerc la Ferrari, Lewis Hamilton cu un salariu de 60 de milioane, în timp ce Charles a luat 34 de milioane. Salariul ăsta al lui Lewis nu e neapărat pentru performanță, cât pentru greutatea pe care el o are în acest sport. Mai departe, George Russell și Kimi Antonelli. George Russell cu 15 milioane de dolari, mă așteptam sincer la un salariu mult mai mare pentru George, și 2 milioane pentru Kimi Antonelli. Carlos Sainz, Alex Albon la Williams, Carlos Sainz cu un salariu de 10 milioane de dolari, Alex Albon cu un salariu de 8 milioane de dolari, Fernando Alonso de la Aston Martin cu 20 de milioane de dolari, Lance Stroll cu 3 milioane de dolari, dar oricum are acces la portofelul lui tata, așa că nu contează. Mă și miră că primește bani pentru ce prestează, sincer, dar mă rog. Pierre Gasly și Franco Colapinto, aici e o diferență extraordinar de mare, da? Iată primul pilot care nu trece de bariera de 1 milion de dolari. Pierre Gasly cu 10 milioane de dolari și Franco Colapinto cu 500.000 de dolari. La Haas îi avem așa pe Esteban Ocon și Oli Berman, Esteban Ocon cu 6 milioane de dolari și Oli Berman cu 1 milion de dolari, Nico Hülkenberg cu un salariu de 7 milioane de dolari la stake și Gabi Bortoleto cu un salariu de 2 milioane și ultimii de pe această listă, Isaac Hadjar cu un salariu de 750.000 de dolari. Am impresia că de la anul o să primească mult mai mult și Liam Lawson cu 1 milion de dolari. Nu știu, cum vi se par prețurile astea? Eu sincer nu mă așteptam să fie atât de mare în unele cazuri, atât de mici în alte cazuri. Mă așteptam să fie un pic mai echilibrate, dar na, fiecare, adică nu știu, Fernando Alonso cu 20 de milioane de dolari în condițiile în care Lewis Hamilton are 60 de milioane, mi se pare un pic cam prea puțin pentru Fernando Alonso, dar mă rog. Diferență incredibil de mare între Pierre Gasly și Franco Colapinto, o sumă incredibil de mică pentru Isaac Hadjar din punctul meu de vedere. Iată că l-avem pe Gabi Bortoleto cu 2 milioane la stake și pe Oli Berman cu 1 milion la Haas. Fun fact, dacă vreți, pentru cei mai puțin cunoscători, fiecare echipă trebuie să plătească o taxă pentru a intra în Formula 1 în sezonul următor. Această taxă este calculată în funcție de cât de mult ai câștigat, în funcție de cât de mult ai prestat în sezonul trecut. Deci, dacă ești Max Verstappen și câștigi tot, la începutul anului 2026 o să trebuiască să plătești mai mult pentru a intra în următorul sezon. Și uite că, bineînțeles, avem în capul de listă pe cei de la McLaren cu o sumă de 7.700.000 în entry fees pentru 2026, mai apoi avem pe cei de la Mercedes cu 4 milioane, Red Bull foarte aproape de ei cu 3 milioane 800 de mii, Ferrari cu 3 milioane 500 de mii, Williams cu 1 milion 666 de mii, mai apoi îi avem pe cei de la Red Bull Racing cu 1 milion 350 de mii, pe cei de la Aston Martin cu 1 milion 330 de mii și coborâm în jos în listă cu Haas cu 1.250.000, Audi, da, fostul stake, care are o taxă de 1.200.000, Alpine pe locul 10 cu 850.000 de dolari și a 11 echipă care va intra de sezonul următor și anume Cadillac F1 are de plătit o taxă de 700.000 de dolari. Honda Racing F1 a prezentat în premieră sunetul motoarelor din 2026, sunetul motoarelor lor din 2026. Mai menționez o dată, din 2026 Honda va face parteneriat cu Aston Martin, plecând astfel de la Red Bull Racing și Racing Bulls și vă las să ascultați puțin acest sunet, îmi place extraordinar de mult. Și acum vestea care m-a bucurat pe interior, care m-a umplut cu o căldură pe care nu am mai simțit-o niciodată în viața mea, care m-a făcut să mă culc zâmbind și sperând la o zi mai bună și la o lume mai bună pentru viitor. Helmut Marko, acest bătrân prăjit consumator industrial de cocârți și care nu face nimic altceva decât să strice imaginea Red Bull, într-un final se retrage. Acest moșar obosit care nu face nimic altceva în afară de a mânca căcat literalmente și care are niște take-uri mai obosite și mai greșite decât cele mai proaste lucruri pe care le-am auzit eu vreodată, într-un final o să dispară de pe grid. Într-un final nu o să mai conteze părerea lui de moșneag obosit, dracu să-l ia de
cocârțarul naibii că nu mai pot, de-abia aștept să nu-l mai văd, de-abia aștept să nu-i mai aud părerile de căcat și toate balivenele pe care le spune, de-abia aștept să nu-l mai văd pe Pitwall și de-abia aștept să nu mai conteze părerea lui. Ducă-se să-și trăiască pensia, să facă baie în Red Bull, nu mai pot. S-a luat aiurea, absolut aiurea de Isaac Hadjar la începutul sezonului, spunând că nu este material de pilot dacă vezi, domne, dacă el își plânge emoțiile, da, că tu cum dracu să plângi când ești bărbat și ești pilot în Formula 1, ce de plângi așa, ce-i cu tine? A furat curent pe perioada pandemiei că el și-ar îmbolnăvi piloții de COVID, că sunt tineri și oricum o să treacă peste, dar important e să-și facă imunitate. Despre Sergio Perez am mâncat căcat în continuu că el nu o să fie niciodată material de campion, că să-și ia gândul de la vreun campionat atâta timp cât este la Red Bull și da, aparent performanțele lui Checo Perez sunt direct proporționale trăsăturile lui de sud-american. Aparent asta vrea Helmut să zică. A furat curent, bineînțeles, și despre acel incident cu Kimi Antonelli, pentru care Red Bull a trebuit să-și ceară scuze după aia. A început să împartă acest fake news că vezi, doamne, Kimi a dat locul lui Norris, astfel Norris câștigase 2 puncte în plus față de Max Verstappen în cursa din Qatar. A fost un întreg fiasco, Doamne ajută, bine că pleacă, să nu-l mai vedem. N-are decât să se ducă la el în munți acolo, să se îmbălsămeze în Red Bull și sănătate. Avem și primele leak-uri despre cum va arăta mașina 2026. Într-un clip video, Cadillac, din greșeală, intenționat, a dat leak la câteva front wings pe care ei le-au folosit în tunel. Vedem acest wing care mie îmi place extraordinar de mult, bate un pic cu acele front wings din era 2006-2008, acele front wings complexe, mai detaliate, cu mai multe forme. În poza asta putem vedea și diferitele specuri pe care le au aceste front wings în funcție de nevoia de downforce, dacă e mai mare, dacă e mai mică, în funcție de circuite care au mai multe linii drepte, mai multe curbe. Exact cum ziceam, îmi place la nebunie acest front wing, îmi place cum mașina 2026 prinde formă, pare să fie mai interesantă, pare să fie cumva mai apropiată de erele vechi și mi se pare că mașinile din această eră au dus lipsă de formele astea și de-abia aștept să văd mașina din 2026 pe circuit. Și o ultimă știre ca să încheiem anul într-o notă pozitivă, să ne aducem aminte de ce a fost Portimao. Iată că acest circuit din Portugalia se întoarce pentru anul 2027 și anul 2028. O să avem pe calendar acest circuit în 2027 și 2028. De-abia aștept să revăd acest circuit în calendar, de-abia aștept să văd o cursă în Portimao. Doamne, de când nu am mai văzut o cursă în Portimao. Sunt curios dacă vom avea și un sprint pe Portimao sau va fi un Grand Prix weekend clasic. Astea au fost ultimele știri, ne oprim aici cu episodul, este ultimul episod din an, să aveți câteva săptămâni de liniște și de odihnă, vacanță plăcută, să ne vedem cu bine în noul an și mai discutăm atunci diferite lucruri. Aho, aho, cu anul nou, n-am venit după cadou, am venit să vă urăm, să bem vin și să mâncăm. Vă urăm de sănătate, viață lungă, spor în toate, să vă ducă bani în pungă, criza să nu vă ajungă.